Bună dimineața, națiune, e o nouă zi și începem un nou vlog. V-am promis că ușor o să ne apucăm de alergări. Și a venit și ziua aia. Suntem la stadion. Stadionul Piatra Neamț. Cândva era power, acum nu mai e. Adică el ca și gazonii perfect, dar înainte era mai bun când erau alți oameni care se ocupau de el. În fine, nu asta era ideea. V-am zis că vin și mă apuc de alergări. Am venit să bag ușor ceva de încălzire. Vă încălziți bine oricând ați vrea să alergați. Și după aia vreau să văd 1000 de metri, să văd în cât timp îi fac. Nu știu dacă pot să filmez asta, că nu stă telefonul aici, n-am niciun trepied cu mine ceva. Dar vă arăt timpii pe ceas, nu e asta problema. Plus că vă arăt. Băieți, zăpadă, corect. Sper să nu alunec încălțirile mele și mechirei. Sper să nu alunec. În fine, vă dau update-ul fix după ce alerg, mă încălzesc și așa mai departe. Nu știu ce am să fac. Pa! Da, deci m-am încălzit. Am băgat o încălzire de 10 minute. Un pic așa în priză. Și acum dau drumul la 2-3 jumătate de stadion, adică 1000 de metri. Pentru încălzire. V-am spus, vreau să văd cum merge piciorul și așa mai departe. Nu o să filmez chestia asta când alerg. În schimb, o să vă arăt ceasul, da? El pleacă imediat. Da? 96 de bătăi pe minut, ați văzut? Pleacă imediat și după aia pe la 1000 de metri dacă o bag, vă arăt și aia tot pe cronometru să vedeți cât fac. Oricum scot peste 3-4-5. N-am mai alergat 1000 de metri de cât timp? Cred că de vreo 10 luni. În contextul în care acum 10 luni scoteam 3.03, adică era destul de bine. Sunt oameni care scot și mai bine, scot sub 2.50 poate. Dar nu mulți ajung să scoată nici 3.03, dar nu contează. Ok, haideți că mă duc și ne auzim imediat. Și gata. N-am mai băgat 2 ore de încălzire, am băgat direct 1000. Vă arăt pe ceas. Am început de aici până acolo. 2-3 jumate, 1000 de metri de pistă. 4:40. Doar că GPS-ul îmi dă o eroare de vreo 200 de metri. Și m-am oprit aici și vă arăt acum. Vedeți că e pe pauză. Îi dăm stop. End workout. Și arată. În fine, că am alergat afară, da. Haide, bă, băiat. Dăm înapoi. 1 km 100. Dacă și vrea. Deci 1 km 100, 5:44. Vă zic eu că am băgat în 4:40 1000 de metri, adică pentru prima dată nu e cel mai rău. După 10 luni de zile. Dar comparativ cu timpul care ar trebui să-l scos normal, 3:20 sau nu știu cât e, avem un pic de tras. În altă ordine de idei, oricum vă mai pun și de la alergări, mai băgăm ceva pe aici. Și o să vedeți o evoluție în timp, știi? Dacă vreți să o pregătiți acasă, vă puteți uita. Poate să mai vin cu vreun prieten să filmez. Să filmez exact cum arată un antrenament aici. De ăsta de pregătire. Pentru ce vreți voi. Poate unii vor să dea la mea ei. Poate unii vor pentru ei. În fine. Vă pup și ne auzim ulterior. Pa! Acum că am venit de la sport, că am zis că vă arăt și ce mănânc. O supică. Și luăm așa frumos. Mi-am făcut din pâine niște crutoane. Și le punem. Bam! Și asta mănânc eu acum, o supică cu crutoane. Mi-era o poftă... Sincer, mi-era poftă de una, am mâncat de 100 de mii de ani chestia asta. Deci dacă aveți niște pâinică pe acasă, faceți așa cu bulețe, băgați la cuptor și iese bine. Ca un fel de supă cu pâine, practic, dar nu o lăsați voi să se moaie chiar tot. Băgați repede crutoanele și vă arăt și felul 2. Să vedeți. Să vedeți aici ce fac. Uite cum arată, mi-am pus o tonă, da? Asta e viața. În fine, poftă vară și voi dacă mâncați, dacă nu, poftă bună mie și ne auzim imediat. Și supica și felul 2, vreți să-l vedeți? Da. Ziceți voi, cum arată. Cartofi fierți, cu niște 3 pulpițe, untul care se topește, cu niște legumi, bun rău.
farfuriuță aici ca să pun pielița așa oasele, că nu mănânc pieliță. Și pe fundal, le ghiși la cine mă uit, ia. Terminat tot ce aveam de terminat, iar mașineta este gata. Mă uit la popa, frate, cum și-o stricat genunchiul. Deci tu. Nu e atât deloc omul ăsta să mă bani. N-ai prea distrat. Asta e părerea mea. Mi se pare că e distrat așa, prea. Și și-o frecat și al doilea genunchi. Să fie sănătos. Oricum își lași tot Dumnezeu în multe lucruri, inclusiv și cu sănătatea. Dar trebuie să fii mai atent. Mi se pare că e prea copil într-un trup prea mare. Știi? În fine, poftă bună și vouă dacă mâncați. Abia aștept, deja s-a topit. Mă, arată. Arată într-o mare fel. V-am țucat. Pa, uite cum arată așa. Arată rău. 1000 de metri în 4,40. Dar oricum, băieți, iarna ca purcelul, vara ca mielul. Nu știu. Habar n-am, vara trebuie să fim fit, că mergem la mare. V-am zis, pe insulă, nu uitați. O să vedeți voi. O zi faină. Salutare națiune din nou. Mi-am luat o cameră nouă. DJI, nu știu cum se cheamă. Merg la o alergare, bă, ninge afară. Deci ninge disparte. Filmează 4K, 60 de fps pe secundă. Super bine. Nu cred că mă văd prea bine acum. O să încerc să intrăm un pic la lumină. Da. Și asta vreau să vă zic. Acum mergem să iau Bolizescu. Băgăm din nou un antrenament de 1000 de metri. 1000 de metri. Și vedem cât scot. Dacă ieri am scos 4,40, poate astăzi scot mult mai bine. Haideți cu mine. Țineți-vă bine. Țineți-vă bine că trebuie să fie power. Și să mă duc la Bolizescu. Dați unde-i parcat tancul, lui Rezonel. Dacă și face camera. În fine. Bun, băieți. Haideți că ne auzim de acolo. Pa! Și voiam să vă mai arăt ceva. Că toți suntem în parcarea asta subterană. Să vedem dacă pot să întorc un pic camera. Ia uitați. Deschidem ușa și ia. Fii atent cum se aude, frate. Fii atent. Suntem afară și... Foarte frumos. Foarte frumos. Da, și mergem acum la alergare. După cum am mai zis, bă, sunt uimit de cum filmează camera asta, îmi place foarte mult. Sper să mă și aud cum trebuie, sper să fie totul în regulă. Și gata, am ajuns și pe stadion, începem o încălzire. Uite cum arăt, să fac, cu șosetuțele, Nike-urile la purtător. Am ajuns pe stadion, facem încălzirea și o să vă arăt cu ceasul cât fac exact pe mie a doua oară. În decurs de nu multe zile, 2 zile, 3, nici nu știu dacă am. Și arată stadionul. S-a mai desăpezit un pic încolo. Pista e pistă. Bun, hai că ne încălzim și dăm drumul și vă și arăt. Vedem cum facem, dacă am progresat, dacă n-am progresat, dacă sunt bun sau nu. În fine. Haideți, pa, pa. Și gata și încălzirea. Cu șosetele la mine. M-am încălzit un pic binișor. Și de 1000 de metri. Nu știu cum să fac să filmez 1000 de metri. Că n-am pe nimeni cu mine, gen să arăt cum bag. Nu știu cum să fac. Nu știu dacă pot să vă arăt. Vă dau doar exact ceasul. Oricum pe ceas nu-mi bagă decât vreo 800 de metri, cred. După GPS, cam așa mi-a el. Dar vă zic eu că bag 1000 de metri, nu umblă cu șmecherii. Și dacă vreți, o să vedeți o evoluție a mea. Simt un pic de presiune la genunchi, mi-am luat aia pentru genunchi. Simt o mică chestiuță, nu mare. Și haideți că îi dau atunci 1000 de metri și vă arăt după aia pe filmare cât am făcut, da? Hai! Și gata! Și 1000 de metri. Am tras un pic să mă față de data trecută. Mult mai bine, cred. Am tras, stai că vă arăt acum ceasul. Am făcut un mic de alergare de revenire după, dar
Stați afară ceasul. Stadionul. Stă așa, end workout. 2 secunde. Haide mă, mâncați-și. Workout records. Sper că se vede. Nu se vede? Nu știu că se vede. 3,58. Așa. 3,58. Deci 3,58 per mie față de 4,40 acum 2 zile, nu o zi, acum 2. E bine, am și tras un pic. Acum o să fie și mai greu, dacă îi dau mai tare, mai tare. O să fie greuț. Foarte greu. Da. Și asta a fost alergarea mea pe astăzi. Ne auzim zilele ce urmează. Să văd ce mai fac. Poate fac și rezistență un pic. În timp pune și greutăți pe spate, cred. Pregătiri de aia cum trebuie. Haide. V-am lăsat și dacă mai pun ceva o să vedeți. Pa! Și gata antrenamentul. Cum ați văzut 3,58 pe mie. Așa arăt eu în sticloanță. Haideți să o și învârt. Bam, bam, bam. Ce ziceți voi? Vestimentați, uitați-mea la mine. Bă, ce-i cu ăsta, mă? Ce-i mă cu ăsta, mă? Ce s-a întâmplat cu el de ies așa pe stradă? Așa ce meu. Ziceți voi. Cum aș putea eu să mai zic? Ce să mai zic eu? În fine, bine că am evoluat, să zic așa. Oricum am evoluat, fără ghilimele, dar am zis că sună ciudat. Bine că am făcut mult mai bine. Și o să vedeți antrenamentul că o să decurgă super. Și o să devenim ca Usain Bolt la Beijing. Glumesc. Ba nu glumesc. În fine. Asta era ce vreau să vă mai zic, că ies pe porțile Ceahlăului. Fostul stadion. Și mai chiar actualul Bunuț. Nu a avut și el echipă cândva. Nu juca și România pe aici. Și ne auzim ulterior. Vedem ce mai pun. Poate mai bag ceva. Și tot de prin vlogul ăsta. Trec. Gata, am trecut prost. Stai că nu găsesc cheia la mașină, că n-am cheile semne. Dar poate. S-a deblocat Bolizescu. Gata, mă duc o parcă tot speram că nu cumva să se umezească prea tare de la fulgii ăștia. Bine, băieți. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Dați-mi un follow pe TikTok. Pui mei Răzvan Răzvi 21, Instagram Insta Răzvan 21 și aici dați-mi un subscribe și aprindeți clopoțelul pe dacă sunteți amabili. Dacă nu, tot trebuie să fiți amabili. În fine, o zi frumoasă. Pa!